Salut! Astăzi vom face tăierile la cireș și piesic, la cei pe care i-am plantat în urmă cu 2 săptămâni. Atât cireșii cât și piesicii sunt luați de la Institutul de Pomicultură și Cercetare Mărăcineni, Argeș. Fiind lăstari tineri, au nevoie de tăieri, dar tăierile trebuie să le facem specific condiției fiecăruia în parte. Adică, tulpina tip vargă, simplă, o vom reduce la 60-70 de centimetri înălțime, iar pomișorii care au deja ramuri anticipate, în special piesicul are astfel de ramuri anticipate, vom păstra o parte din ele pentru a câștiga timp în vederea fructificării. Așa că, haideți să mergem în grădină și să facem împreună această operațiune. Astăzi vom tăia cireșii și piesicii pe care abia i-am plantat în urmă cu 2 săptămâni. Aici avem un cireș cu tulpina tip vargă și îl vom reteza la înălțimea de 60-70 de centimetri. Deasupra unui mugure. Înclinat. Bun. Mai departe, tot un cireș avem. Îl vom tăia și pe acesta. Vom păstra ramificația din stânga și o vom tăia la 30 de centimetri deasupra unui mugure orientat spre exterior. Iar axul central îl vom tăia și pe acesta, păstrând un mugure cu orientare spre exterior. Și a rămas așa. Trecem la piesicul cu Filip, care are deja o coroană cât de cât formată din pepinieră. Vom încerca să-i formăm o coroană. Vom păstra aceste zmicele, le vom tăia la 30 de centimetri și pe aceasta la fel, tot la 30 de centimetri și îi caut să-i formez 3-4 brațe, dar pe care să le folosim. O vom lăsa pe aceasta, pentru că vine spre exterior și o vom tăia și pe ea tot la un mugure exterior, așa, și aceasta este bună și o vom păstra și pe ea. Dar se încarcă cam prea tare etajul și atunci nu, o voi elimina de aici, de la nod, o vom lăsa pe aceasta, pe aceasta o scurtăm pentru ramificare. Bun, din nou avem una aici pe care o vom păstra. Pe asta o eliminăm. O păstrăm pe asta și o mai scurtăm puțin ca să-i dăm ramificare. Aceasta se suprapune cu aceasta, dar, mă rog, într-un unghi exterior. O păstrăm. Aici scurtăm, scurtăm și aici, cam la aceeași înălțime. Și vedem că mai păstrăm un etaj mai sus, dar nu sunt bine poziționate, așa că pe aceasta o elimin,
O păstrez pe aceasta, o elimin pe aceasta și tăiem și vârful. Așa. Pentru a-l favoriza să crească în exterior. Și deci cam așa arată piesicul nostru Filip după tăiere. Trecem mai departe tot la un piesic și vom păstra două etaje de ramuri. Asta vine verticală, nu e bună. Vom păstra pe aceasta. Și aici. Aici. Așa. Asta este ca în lacumă. O mai scurtăm. Scurtăm și aici. Scurtăm și aici. Le provocăm la creștere. Bun. Așa arată piesicul nostru după tăiere. Și avem și aici un cireș Regina care are deja formate 3 brațe. Le vom păstra. Tăiem la o mugură exterior și aici la fel, aici la fel, iar axul central îl voi lăsa cu un mugure orientat în partea dreaptă, din care să dea un lăstar. Cireșii cu tulpinativ vargă, fără discuție, o tem la 40 de centimetri. Aici mai avem încă unul, 40 de centimetri. Și ăștia sunt cireși amari. Numele este special. După ce tăierile au fost executate, este bine să acoperiți rănile cu un mastic pe bază de cupru. Acesta va proteja tăietura împotriva infecțiilor și va grăbi cicatrizarea. Pe lângă tăierea propriu-zisă de astăzi, vă propun să faceți în arhiva dumneavoastră un dosar. Un dosar în care să țineți evidența plantărilor. Pentru că nu de puține ori, în realitate, întâlnim câte un pom într-o grădină și întrebăm oare ce soi este și când a fost plantat. De cele mai multe ori, răspunsul nu-l cunoaștem, pentru că persoana care a plantat acel pom ori nu se află în preajmă să o putem întreba, ori nu mai este în viață. Așa că este bine să facem o astfel de evidență pentru ca urmașii noștri și, de ce nu, urmașii urmașilor lor să aibă o evidență scrisă, să fie siguri că soiul respectiv este cel plantat, asta în condiția în care am cumpărat pomișorii din pepiniere specializate, pepiniere autorizate, care eliberează astfel de certificate. Eu am cumpărat pomișorii de la Institutul Pomicol Mărăcineni și pomișorii aceștia au câte un certificat atașat, câte o etichetă galbenă. Haideți să vedeți cum fac eu această înregistrare. Bun, și în acest caz luăm eticheta imediat de la pom și o punem pe pagina pe care am pregătit-o în acest fel, în acest cop și o capsăm.
În același mod, trecem la următorul pom plantat. Îi luăm eticheta și o prindem alături de cealaltă. În felul acesta avem o evidență foarte clară a pomilor pe care noi i-am plantat în grădina proprie. Și peste ani nu trebuie să ne mai întrebăm oare ce tip de pom am plantat sau ce soi am plantat în locul respectiv. Având totul capsat, pregătit și arhivat într-un dosar al plantației, al grădinii noastre, pentru că vorbim de grădină, în felul acesta, evidența este foarte bine păstrată. Și mergem și la ultimii, și aici știm că avem doi pomișori, doi cireși special, cu denumirea de special, cireș negru, amar. Gata, nu există niciun dubiu acum. Avem evidența clară a pomilor pe care noi i-am plantat în grădina noastră, cu soiul și denumirea, și inclusiv schema în care ei sunt plantați în grădină. Avem ca punct de reper un colț pe care îl marcăm și în funcție de acesta știm orientarea și amplasarea lor în teren. Am făcut mapa cu denumirea site-ului, bineînțeles, jardinero.ro. Și în această mapă arhivez evidența cu pomișorii pe care îi am în grădină. În modul acesta păstrez clar situația, știu ce pomi am plantat și, bineînțeles, am trecut inclusiv datele de plantare. Așa că această pagină o voi păstra în dosarul de grădină. Alături de ele păstrez inclusiv facturile utilajelor pe care le-am cumpărat, dar și facturile de achiziție a altor arburi și arbuști, pom fructifer și arbuști. Este bine să păstrați aceste elemente de identificare pentru ca urmașii noștri, urmașii dumneavoastră, să poată identifica ușor această situație. Atât pentru astăzi, până data viitoare, multă sănătate și aveți grijă de voi!